încă o jumătate de minut. Cu expira acolo pe ridicare. Menține asta 10 secunde. 8, 6, 4, 2, 1 și stop. Expiri. Ușor ridicăm pe genunchi. Hai să lucrăm un pic mușchii paravertebrali pe toată lungimea lor. Atent de lucrat un exercițiu care se lucrează în fizioterapie. Facem un fel următor, ridicăm brațul, piciorul opus, da? Și încercăm să menținem poziția flexii barului paralelă cu solul, la fel și oscilația ei, da? Hai, pregătim. Și menținem o jumătate de minut. Și am pornit. Hai, înainte și înapoi. Expiri. Până întinsă, încearcă să ții piciorul ridicat la înălțimea trunchiului, să ai piciorul ridicat în prelungirea trunchiului. Expiră. Sunt 10 secunde. 5 secunde. Mai un pic flexată, da?